familia Olariu. Tăiem copacii pentru o frunză, când vrem să facem numai din apă brânză. Căutăm scandal în orice lucru banal și ne suim apoi pe un rahitic cal, să ne luptăm cu un ceva imprevizibil val. Din moși, strămoși, toți ne dăm super cocoși. Nu suntem deloc bucuroși decât dacă suntem pe cineva nervoși, dar firul adevărului degeaba îl tot descoși, ca să împletești apoi câteva gogoși. Ca niște țigani pe Maidan, speriați de propria umbră, asupriți de tăcerea sumbră. Căutăm veșnic dușmani ca să le ascundem toate fricile noastre adânc la ei în ghiozdan. Ne deplasăm încet în transă și nimeni nu mai vrea a doua șansă. Cu povești vechi și de 3 lei, că ei se ajută între ei, tot dăm vina pe evrei, de parcă ei ne-au făcut pe noi derbedei. Jucăm tenis cu piciorul și tot arăm cu tractorul, nemulțumiri fără de soare, că așa știm sigur că pe cineva ceva îl doare. Și uite așa am coborât toți la același nivel, la parter, pe wc, în al nostru castel, cu și fără cercel. Ne căcăm consecvent pe noi înși pe lângă chiloți și ne uităm apoi surprinși în jos și zâmbim convinși că ceva miroase sigur, parcă un pic a creveți. Să fie zgomot, să fie fulgere și tunete, că liniștea ne doare în această lume fără de culoare, în care fiecare singur s-a zidit de frică de a nu fi iubit. Se moare, da, se moare cu și fără tunsoare. Ce rămâne?